Doamnelor și domnilor, Hristos a înviat! Vă mulțumesc că ați avut amabilitatea să fiți împreună cu noi la expoziția de pictură a doamnei Rodica Pungea, o expoziție intitulată Armonie, realizată de Centrul Cultural Liviu Lebreanu Aiu, Uniunea Artiștilor Plastici și Fundația Interart Aiu. Înainte de a vorbi despre expoziția doamnei Pungea, îmi fac o datorie de onoare în a înmâna un catalog unui membru al Uniunii Artiștilor Plastici, respectiv domnul Ioan Victor Cacoveanu. Este vorba de expoziția pe care Ministerul Afacerilor Externe, Misiunea Permanentă a României pe lângă instituțiile oficiale din Geneva, Elveția, Institutul Cultural Român, Departamentul Interetnic din cadrul Secretariatului Guvernului României, Fundația Interart ca și organizator principal, Centrul Cultural, în parteneriat cu Consiliul Județean Alba și Consiliul și Primăria Aiud, expoziția intitulată Conexiuni Interculturale, expoziție cuprinzând 60 de țări, 94 de artiști, realizată la Palatul Națiunilor din Geneva în această primăvară, în martie. Îl felicit pentru participarea la această expoziție. Îi ofer catalogul expoziției și succes în activitatea pe care o desfășoară. Între timp, dumneavoastră, în momentul în care noi eram acolo, ați asistat la cei care ați fost prezenți, ați asistat la o expoziție semnată Ioan Victor Cacoveanu. Rămâne deschisă acest parteneriat pe care Fundația Interart, Centrul Cultural, îl realizează cu artiștii valoroși ai județului nostru în programele pe care le desfășurăm în exteriorul României, cu atât mai mult cu cât ne pregătim, trebuie să vă spun, este un lucru meritos pentru arta românească și arta iudeană și este un element deosebit pentru Fundația Interart și Centrul Cultural. În urma acestei expoziții am primit invitația pentru 14 decembrie de a organiza la sediul ONU din New York cea de-a treia expoziție internațională pe care noi o realizăm. În urma succesului deosebit pe care această expoziție succesul deosebit pe care l-a avut această expoziție la Geneva, vom organiza în 14 decembrie, așa cum spuneam, ziua în care se împlinesc 60 de ani de la primirea României în Organizația Națiunilor Unite, vom organiza o nouă expoziție. Revin la expoziția noastră. Salut prezența domnului profesor dr. Traian Mârza, președintele Uniunii Artiștilor Plastici, și îl invit
să ne spună cuvântul domniei sale de deschidere, de prezentare al acestei expoziții. Mulțumesc, domnul profesor. Stimați invitați, onorată asistentă, sunt la întreaga de mesaj la AIUD. Mă bucur să văd de această dată lângă noi și salut prezența doamnei secretar de stat Oana Badea și AIUD ar trebui să fie mândru, cred că știe lucrul ăsta. Domnia sa a fost cam cât doi miniștri al învățământului. Îi recomand să mai încerce o dată de mersul ăsta, a făcut treabă bună acolo. Și AIUD trebuie să fie mândru de lucrul ăsta și sunt bucuros că îi prezentă la vernisaj. Dacă în perioada interbelică prezența femeilor pictori era destul de rarisimă, după cum vedeți, întreaga artă plastică aproape că este asaltată de femei care pictează din ce în ce mai mult, mai ales de femei pictori autodidact, așa cum și Rodica Pungea face lucrul ăsta bine și serios și s-a impus nu doar la nivel național și internațional, are o grămadă de premii luate. Aș vrea să trec direct la ce avem pe simeze. Când am intrat, mi-a arătat ultimele lucrări pe care le-a făcut, sunt cele cu flori din partea dreaptă. Și, după cum vedeți, lucrurile se pot duce în mai multe direcții. Eu aș face următoarea recomandare. Atunci când intri într-un tărâm al figurativului în care ești destul de dezvelit, și sigur că figurativul azi este un fenomen de avangardă, pentru că din ce în ce mai multă lume pictează abstract și non-figurativ. Și cei care îndrăznesc să facă lucrul ăsta, e un lucru bun, mai ales că țin de filonul sănătos al artei românești. Remarcabile din perioada interbelică numesc aici pe Rodica Maniu, soția pictorului Müsner. După cum știți, Müsner a fost primul pictor român care a lucrat în atelierul lui Claude Monet. Dacă ar fi să fac vecinătăți, să trec direct la arta europeană, să mă leg de Monet, pictura doamnei Rodica Pungea are conotații legate, apropiate, să spunem, de desenul lui Picasso, oarecum și colorit cald, poate în pensulație și în senzualitatea grădinii Frunzei, chiar de Bonnard. Lucruri care amintesc de Renoir și mai ales tabloul din stânga pe care l-am remarcat și îi spuneam că fără personajul chiar din centru, adică partea de sus cu păr, poate era și mai bine intra într-o zonă metafizică. Ce se întâmplă cu pictorul? Când vrea să fie foarte serios, de multe ori oprește chiar zona în care ar putea să devină și mai bun, și mai plenar și să se regăsească și mai bine. Îi recomand și mai multă libertate. Îi recomand și mai multă stângăcie. Îi recomand de plină sinceritate și mai ales stângăcie. Pentru că tocmai lucrul ăsta se va transmite la privitor. Privitor vede exact lucrul ăsta cald, care îl transmit direct. Dumitru Gheață spunea următorul lucru. Atunci când lucrezi cu convingere, convingerea nu se poate să nu se transmită privitorul. De multe ori, pictorii, când se străduiesc prea mult, aduc în compoziție cam 3 tablouri într-un singur tablou. Problema grea este ca să faci un singur tablou să devină operă de artă. Rodica Pungea poate să facă lucrul ăsta. Dacă își iau plus de curaj, și nu-i târziu niciodată, vreau să vă spun că Tizian, la 90 de ani, spunea următorul lucru. Zice, până acum am învățat să pictez. Ei bine, de acum acolo vreau să pictez. Deci libertatea la Tizian, din seriozitatea care era în acea perioadă, a fost asumată foarte târziu. Dacă ne gândim la Velázquez, dacă veți merge la Viena, la muzeul din Viena, o să vedeți 8 pânze, 8 infante lui Velázquez, superbe, cum n-are nici muzeul Prado, foarte, foarte frumoase și atemporale, parcă sunt pictate de impresioniști. Și Velázquez a câștigat libertatea foarte târziu.
eu îi spun lui Rodica, Bungea, exact după expoziția asta, să înceapă să picteze așa cum simte. Mulți vin și îți dau sfatul cum să faci și cum să nu faci. Calea trebuie găsită singur. Și mereu repet că școala se poate face, școala bună se poate face și în afara școlii, când găsești cele trei mari instituții ale cunoașterii, e vorba de muzeu, bibliotecă și atelier, dar poate lucra și în peisaj. Dar nu peisaj după peisaj, așa cum în situația din partea stângă, și un peisaj care să vină din interior. Un peisaj cum e cel cu personajul cu rochia roșie frumoasă. Sigur că, fiind o doamnă prețioasă, cum o vedeți, mereu îngrijită, pune și aur și tablou. Eu o sfătuiesc să încerce cu ocru galben, cu ocru aurin, cu alb, și atâta să le amestece până să amintească de aur. Lucrul ăsta e greu. Dacă ne gândim, de exemplu, la Rubens, Rubens a lucrat cu o grămadă de ucenici și nu îi lăsa să te atingă de alb. Ce se întâmplă când lucrezi cu alb? Raportul se schimbă și devine foarte greu controlabil. În perioada flamandă, ei foloseau luminozitatea din spate și Rubens avea maestria ca maieu din deboșe să dea strălucirea care necesară. Și marile pânze, atunci intervenea el în eboșă și știa exact cât să amestece albul cu ocru ca să devină aur sau albul cu ocru și umbră arsă să devină argint. Aici are nevoie de mare rafinament, care aduc aminte de Modiglian. Aduc aminte de cine să mai spun? De Renoir, pot să spun, nu? S-au mai găsit dumneavoastră vecinătăți foarte prețioase aici. Fiind fascinantă de pălărie, i-am spus că pălăria este un tablou, este mare, pus aici și aici este altă ăsta. Pentru că pălăria era mare. Întotdeauna lucrurile care ne impresionează, le dăm importanță, le mărim, le punem în evidență. Matisse, în estetica care a scris-o în 25 decembrie 1925, spunea următorul lucru. Expresia unui tablou nu constă în grimasa unei zâmbete a unei femei, nici în dantelă, ci în alcătuirea intrinsecă a tabloului și a elementelor care îl compun. Și el avertiza următorul lucru. Zadarnic am aduce un lucru neimportant, într-o zonă importantă, că tocmai din asta ar deveni supărător. Și ce trebuie să aibă grijă pictorul? Să stăpânească un fel de ierarhie a lucrurilor. Și Bonnard a găsit un procedeu median, așa, între cele două. Zice, eu cum fac? Mă uit la natură, mai mult cochetez cu ea decât stau pe ea, mă îndepărtez, o uit și ea revin. George Braque, ca să spun și despre un pictor abstract, spunea următorul lucru. Deci nu gândi în tablou. Atunci când gândești în tablou, atunci ești pierdut. De ce? Pentru că tablou, la prima ședință sau la prima eboșe, are o construcție care ține mai mult de tine. După ce te apropii de a doua ședință, tablou deja începe să-și trăiască propria lui viață. În momentul în care tabloul își trăiește propria lui viață, dezvoltarea lui de acolo încolo depinde de capacitatea ta de a te părăsi de prima impresie și să ții cont de dezvoltarea tabloului. Deci să ții cont de organizarea lui. Lucrurile astea pot fi complexe ce le spun, dar eu vreau să fie spuse și mai simple și să ne folosească ceea ce spun. Îi recomand, Rodica Bungea, îi recomand să continue lucrurile astea foarte frumoase, calde. Chiar că mulți se întreabă, poate n-am desenat mâna. Păi, dar uitați-vă la Matisse cum face o mână. Sau uitați-vă la cine vreți, uitați-vă la Picasso cum face o mână.
Picasso chiar spunea lucrul ăsta, el le făcea pe toți, era mai sunat, zice, cum poți să deosebești un artist abstract, rău de unul bun. Ce pune pe amândoi să deseneze o mână, cel care desenează bine mâna, ăla e pictor abstract. Dar dacă ne uităm la Picasso, nu toate tablourile în perioada lui celebre, nu toate sunt non-figurative sau să provină din cubism. El revine mereu la un studiu căutării de început. Un pictor trebuie să se regăsească mereu pe el. Când se așează în matricea lui, când se așează pictorul? Atunci când se regăsește pe el. Când stilul vine, când vine vremea și tu nici nu știi. Că mulți caută un stil, zice, își cunosc tablourile, alea sunt al lui Victor, al lui Cacoveanu, al lui Rodina. Le știu. Și atunci trebuie să faci mereu schimbări și să te lași așa un părăsit, abandonat în zona asta căutării, pentru că trebuie să știți arta și muzica și în general lucrurile astea de artă, cer un anumit sacrificiu, un anumit sacerdoțiu, o anumită părăsire a convențiilor, a ceea ce ai învățat, pentru că, mai ales într-o lume în care modernă, cum suntem noi, poți să impresionezi chiar mai mult prin neimpresionare, prin strângăcie, prin căldura inimii. Oamenii apreciază mult lucrul ăsta. Să știți că pictorii buni, pictorii, să spunem, cu studii de specialitate, care au terminat facultăți de artă, cei inteligenți învață mult din zona asta sau poate râvnesc lucruri pe care le pierd tocmai dintr-o grijă de a deveni un bun pictor profesionist. Da? Apropo de profesionistul este cel care trăiește din munca lui. Trebuie să fii un bun pictor. Dacă Chagall își dorea să devină un pictor clasic, el provenea, vă dați seama, din Rusia, când a dus mama lui, că el a vrut să meargă la Academia de Artă și ea, sinceră, când a văzut, că știți școala rusească cât e de serioasă, desenează poate mai bine decât studiile de Bami sau de Borcea, să spunem, studii de anatomie artistică, l-a luat pe Chagall de mână și a zis, dragul meu, hai să mergem, că aici nu-i de tine. Ea știa că Chagall nu se poate ajunge niciodată la un academism atât de riguros. Chagall era un pictor, mulți l-au numit un pictor metafizic. Și el o corecta lucrul ăsta, zice, nu, eu n-am fost un pictor metafizic, am fost un pictor care a iubit omul, care a iubit lumea. Eu cred că Rodica Pungea, din numele care le-am anunțat, se apropie în anumite picturi cel mai mult de Chagall. Și atunci îi recomand să se uite la Chagall, pentru că îi va folosi foarte mult. El a ajuns la Paris, v-am spus, imediat a vrut să ajungă la Picasso. Ambroise Volant i-a recomandat să nu meargă la Picasso, că Picasso închide drumurile. Zice, uite, du-te și la muzee îți ajunge, la muzeii vitrinele Parisului și vei dezvoltă cu fondul ăla bun cu care ai venit tu aici în Franța. El mărturisește în scrisori că Parisul, cu muzeele, cu vitrinele lui au fost 4 academii de artă. Tot același colecționar valoros i-a recomandat să picteze plafonul operei din Paris. A ieșit un scandal până în Parlamentul Franței, dar iată că acum plafonul operei din Paris, toată Franța este mândră pe pictată de Chagall, cum este mândră de lucrările pictorului nostru, Brâncuș. Este pictorul nostru, pentru totdeauna. De aici și-o lua fondul, de aici și-o lua bogăția și în artă și muzică nu există graniță. Și nu există nici isme. Adică eu sunt pictor impresionist, eu sunt pictor cubist. De multe ori lucrul ăsta se predă și greșit în școală. De exemplu, îl numesc pe Renoir ca pictor impresionist sau pe Claude Monet pictor impresionist. Nici vorbă. Claude Monet este un pictor clasic. De ce? Pentru că viziunea lui repetată a devenit studiu, a dezvoltat-o în serii serios lucrate și nu mai aparține unui curent. Poate Sisley, să zicem, ar fi singurul care a stat într-o zonă de impresie printr-o ședință scurtă. Dar Claude Monet lucra pe pânză mai mulți ani, revenea asupra lor, sigur, era disciplinat, dimineața lucra la un set de pânze după masa la altul.
Dar noi mergem, vedem un muzeu și pe urmă rămânem acasă cu noi. Mai întâlnim și pictori care fac recomandări, profesori care îți fac recomandări, dar mereu rămâi singur. Poate cel mai bine e să rămâi singur, să te regăsești pe tine. Are lucruri uimitor de bine realizate. Și eu, să zic, iar am întrebat-o de lucrarea de aici, din Colț, care pare un studiu serios și mi-a spus că l-a lucrat după fotografie. Păi zic că e foarte bine, mai încearcă după fotografie. Poți să lucrezi după fotografie, poți să lucrezi după motiv, dacă e bine, și nu trebuie să ștergi tablourile. Le pui cu fața la perete, le revezi, pentru că pictorii motivați să ne mulțumim de ceea ce fac. Dar dacă ei sunt serioși, cam 80, 70, 80% ar trebui să radă din ceea ce fac. Dar nu fac asta că de multe ori lucrurile cele mai puțin reușite, chiar alea sunt vând, alea sunt apreciate. Și eu am învățat asta. De multe ori am ras pânzele și după ce când eram hotărât mă duc asta, gata, cumpărat, chiar aia a fost prima cumpărată. Mai trebuie să și trăim să cumpărăm alte pânzele. Cele bune rămân acasă, așa cum i-a rămas și lui Grigorescu. Și ochiul educat le alege, când le vede de alea, de obicei să cumpără artistul și rămâne cu el. Și atunci eu îi recomand lui Rodica să păstreze din fiecare, vedeți, are mai multe abordări, mai multe stiluri, stă în zona figurativului. Când se apucă de flori, lucrează foarte, foarte atent. Are libertatea unui pictor italian pe care l-am mai pomenit aici, de Pisis. Are și clasicism, are și seriozitatea ea. Dar în cele din urmă trebuie să facă un fel de selecție unde dă ea cel mai mult, în ce zona căutării să va așeza. Și asta îi va reveni acum ca plan, ca și gând, să facă lucrul ăsta. Pentru că acum chiar poate să facă, să îndrăznească mai mult, să greșească mai mult, să vadă ce se întâmplă dacă face așa. Că mulți nu se regăsesc din frica de a nu greși, că nu a desenat bine, că nu a făcut bine, dar nu este bine și rău. În zona asta e relativ binele și rău. Bine și rău. Pentru că ajunge privitorul, când se face o relație între privitor și pictor, când vede o expoziție de pictură, să meargă acasă la inimă cu ceva. Nu se poate să nu-i placă ceva dintr-un tablou, ceva să-l impresioneze. Și sigur că lucrurile care transmit treaba asta te cheamă din nou. O pictură care nu te cheamă din nou înseamnă că nu e o pictură bună. Din motivul ăsta vrei să o duci acasă să o cumperi. Pictura trebuie să facă chestiunea asta de feedback permanent între cumpărător și artist și să fie căutată, să fie revăzută ca și o muzică. Cam asta am intenționat să-i spun și toate lucrurile astea le-am spus cu prietenie doamnei Rodica Pungea, care este colegă cu mine în Uniunea Artiștilor Plastici, și asta este noutatea Uniunii noastre, nu vreau să vorbesc despre asta, că primim autodidacți lângă noi cu mare bucurie și eu sunt chiar fericit de lucrul ăsta. Pe vremuri vă aduceți aminte că era caravana filmelor pe sate. Eu doresc să aduc pictura la sate, să aduc pictura între oameni simpli, să regăsim pictura pe sticlă, să ne regăsim filonul nostru sănătos, acolo unde putem fi valoroși și acolo unde putem face performanță. Dar în primul rând avem datoria să ne regăsim pe noi. Și cel care privește un ochi educat știe repede de unde provii. O pictură pictată în nord, să o găsești prin anumite conotații, o pictură lucrată în Germania sau Franța, e greu să nu găsești un filon de tradiție. Și asta ar trebui să facem. Eu felicit, are lucruri foarte bune, să nu fie îngrijorată că poate din ceea ce am spus eu i-ar putea încurca drumul. Nu trebuie să încurce drumul, Rodica, nimic din ce am spus eu. Îți aduc aminte în sensul ăsta,
vorbele pictorului Rouault. Pictorul Rouault a fost la un profesor, la Gustave Moreau, unul dintre profesori maestri buni din Franța. De fapt, el și cu Andrei Lot sunt cunoscuți ca profesor maestri, adică și profesor și pictor. Că sunt mulți profesori, dar nu sunt pictori. Și spunea el cu respect așa despre maestrul lui Rouault, zice, maestrul nostru, Gustave Moreau, ne spunea următorul lucru. Zice, dragii mei, le vorbea studenților sau oamenilor din atelier, dacă considerați că în ceea ce vă spun eu vă încurc în demersul dumneavoastră, să mă dați la o parte, să uitați de mine. Dar niciodată pe clasici. Eu nu pot să spun, și eu spun același lucru. Te uiți mereu la Grigorescu, sunt clasici, la Renoir, Bonnat, Chagall, Van Gogh. La Van Gogh, cum să spun, o trebuie să treacă atâta timp ca oamenii să-l recunoască pe Van Gogh și Franța l-a ignorat. Săracul nu a vândut o pânză. Și acum unde îi coadă la muzeu? La Van Gogh. Cine merge la Amsterdam, acum vede unde este Van Gogh, că săracul dădea să bea o cafea un tablou. Lumea nu știa să citească asta, nici azi nu o cunosc, nici azi nu o regăsesc. Pentru lucrul ăsta trebuie mereu intrat în muzeu și văzut mereu. Și Van Gogh este un exemplu pentru noi toți. Un om, un pictor autodidact, așa ca tine, știi? A învățat, s-a dus la școală, i-a urcat pe el de pământ, așa cum a făcut cu Cézanne, a fost refuzat de la facultate de atâtea ori, și Paul Cézanne a devenit părintele artei moderne, cum Matisse este considerat pictorul secolului 21. Deci Rodica, eu l-am pomenit în vecinătatea ta, în vecinătatea ta pe Matisse, și cei care mă critică că am făcut lucrul ăsta, să o facă. Dar eu fac motivat și sunt sincer în ceea ce spun și te felicit și te încurajez. Și să știi că faci lucruri bune. S-am spus, la lucrurile decorative, aur așa de bine stă pe tine și nu te-am văzut vreodată să nu fii foarte frumos aranjată, că sunt mii de like-uri pe pagina de Facebook și uniunea mea este chiar mândră, mai ales pentru că chiar conduce un departament și aș vrea să-l fac mai viu aici la nivel de oraș, la Iud sau unde vrea. Noi știm să delegăm competențele, pentru că nu poți fi bun acolo. Și am observat că femeile pot muta multe lucruri. Eu chiar mereu, la toată lumea am spus că sunt bărbații sunt într-un con de umbră mare, de peste 10 ani. Dacă mai și pictează, soțul este care trebuie lăudat, pentru că el este cel sacrificat, că așa există, ca și în spate, cum este Ana, există peste tot o Ana băgată în zid, ca fiecare operă de artă, și la fel se întâmplă cu soțiile noastre, că la bărbați, că suferă din cauza asta și înțeleg. Și dacă observați bine, cuplurile de artiști nu sunt prea durabile, ca ambii să fie artiști. Pentru că dacă ești artist, uiți de toate, uiți de tine când pictezi, uiți când uiți când lucrezi. Nu mai știi, arta te ia cu totul, te fură, că ăsta e rostul ei. Și ea trebuie să facă asta cu tine. Să dea cu tine de pământ, să fii nemulțumit, să plângi și iar să te bucuri. Și exact lucrul ăsta să faci. Dar pentru asta trebuie să greșești mai mult. Rodica, să greșești mai mult, să fii mai neglijent, așa cum faci la bucătărie și iese o mâncare bună, chiar dincolo de rețetă. Deci trebuie să inventezi mult. O felicit încă o dată și asta este. Vă mulțumesc. Mulțumesc și eu domnului profesor. Cel de-al doilea invitat al doamnei Rodica Buncea în cadrul acestei manifestări pe care a gândit-o domnia sa este Marius Moga. El o să interpreteze câteva piese de muzică special pentru... Lumină sunt, inimă rană, trimite-ți-aș veste să știi, veninul cu ce bucurii. Trimite-ți-aș veste să știi,
veninul cu ce bucurii. Pe masă s-amestecă în cană domniță din țară bărsană, din visuri născute în zori, trimiteți-aș negrele flori. Din visuri născute în zori, trimiteți-aș negrele flori. Dar teamă-mi-e că le pui la soare răscruceau oricui. Rămâia toate în umbră, învoartă lumina lor sumbră, să crească sus stea zdrăvană, domniță din țară bărsană. Să crească sub steană zdrăvană, domniță din țară bărsană. Precum un ulcior pe roata ularilor, crește ușor sub pavoza larilor. Să nu răsfoiești prea repede filele frumuseții ce ești, te bucură zilele frumuseții ce ești, te bucură zilele. Virtuți pământești adun ca odie, mereu te împlinești sub unica zodie. Să nu răsfoiești prea repede filele frumuseții ce ești, te bucură zilele frumuseții ce ești, te bucură zilele. Răgazul nopției îngăduie timpului să pună temei vieții și nimbului. Să nu răsfoiești prea repede filele frumuseții ce ești, te bucură zilele frumuseții ce ești, te bucură zilele. Să nu răsfoiești prea repede filele frumuseții ce ești, te bucură zilele frumuseții ce ești, te bucură zilele. Rămân pe pământul de gheață, privind de lumină trecerea ta, iubito în lacrima ta. Sarea mării își face culcuș în trupul tău mărgean, tremură în lumini de te-a pus, iubito, una te mână. Ușor unilele de vânt rămân pe pământuri căzute, furtună fără mă de cânt. Iubito în lacrima ta, sarea mării își face culcuș în trupul tău mărgean, tremură în lumini de te-a pus, iubito în lacrima ta. Sarea mării își face culcuș în trupul tău mărgean, tremură în lumini de te-a pus, iubito în lacrima ta. Sarea mării își face culcuș în trupul tău mărgean, tremură în lumini de te-a pus. O să aveți timp să faceți fotografii, doamna Sfântat, 2 secunde ca să termin. De obicei se respectă. Nu e nicio problemă, după aceea tot o faceți fotografii. Vreau să felicit pe Marius Smoga pentru recitalul pe versurile lui Lucian Blaga, Ioan Hătăric, Nicolae Chiuniveș, de pe albumul Aproape Vis, prezentat anul trecut în martie la Parlamentul European. Mulțumesc mult pentru prezentarea noastră astăzi aici și să vă spun bun venit la 16-a ediție personală. Despre lucrări n-ar trebui să vă mai rețin mult atenția, pentru că a făcut domnul profesor, dr. Măzar
președintele Uniunii Artiștilor Plastici din România și a făcut-o la obiect și profesionist. Dar ce vreau să răspund, deci titlul acestei expoziții mi-a venit ideea din faptul că, văzând că am venit, deci în fața noastră am venit cu aceste portrete ce pentru prima dată eu am experimentat, deci ca subiect, deci în abordarea mea și florile și m-am gândit că este o armonie perfectă între femei și flori, de aici adică expoziție, deci despre lucrări n-am ce să mai spun, a spus foarte bine. Vreau doar înainte de a încheia să-i mulțumesc partenerilor acestei expoziții, Centrului Cultural Liviu Rebreanu, gazda noastră, personal domnului Ion Dăric, managerul Centrului Cultural și director artistic al lui Interart Aiur. Să mulțumesc Fundației Interart Aiur pentru toată susținerea de care am avut parte în toți acești ani și prin promovarea lucrărilor mele peste hotare în diferite expoziții internaționale. Să-i mulțumesc domnului Dădăric personal pentru că mi-a fost alături în toți acești ani și cred că aproape toate expozițiile personale din orașul Aiur care am avut reprezentat dânsul. Și nu în ultimul rând, de domnul profesor dr. Muza Traian, președintele Uniunii Artiștilor Plastici. Și atât că bine profesioniștii. Da. Și să-i mulțumesc pentru că mă susține și pe mine și pe toți artiștii din această țară, indiferent că sunt profesioniști sau amatori. Vă mulțumesc că ați acceptat invitația mea. Mulțumim și noi. Da. Expoziția pe care o vedeți aici poate fi gândită în 2 sau 3 cuvinte, Universul Rodica Pulgea. Este exact ceea ce a dorit ea să-și creeze într-o atmosferă strict personală. Aveți florile care reprezintă parte din bucuria, din viața sa, la fel cum spunea domnul profesor, aveți partea intelectuală a imaginii, cu Modigliani, cu simțirile interioare pe care le are artistul și aveți în zona aceasta lumea de poveste în care vrea să pătrundă, pe care vrea să o trăiască, pe care vrea să o simtă. Vă aflați într-un univers pe care Rodica și l-a creat pentru ea și pe care vi-l propune. Urmează ca dumneavoastră să vă identificați cu elementele pe care ea le-a abordat. Îi doresc succes în activitatea pe care o desfășoară. Îi recomand să țină seama de sfaturile pe care domnul profesor le-a dat în cursul pe care l-a predat de istoria artelor în deschidere, pentru că, într-adevăr, cu elementele respective, Rodica are posibilitatea să creeze expoziții deosebite și care să o reprezinte din ce în ce mai profund. Încă o dată felicitări. Mulțumesc domnului profesor pentru faptul că a acceptat invitația noastră. Îi mulțumesc lui Marius Boga. Vă mulțumesc dumneavoastră pentru răbdarea pe care ați avut-o și vă invit să o felicitați pe Rodica pentru că merită. Și eu vă invit să